Stimați domni profesori, dragi colegi, nelipsiți de modestie, dar cu elanul și nerăbdarea de a vă împărtăși din bucuria noastră de a fi liceeni, clasa a 12-a F vă prezintă rețeta unei povești de succes. Povestea noastră. O istorie care transformă un colectiv de 28 de copii în cea mai mare și mai frumoasă familie a acestui liceu și care, chiar dacă astăzi aparent se împarte în zeci de părți, va lăsa pentru totdeauna niște prietenii adevărate. Rețeta nu se divulgă însă atât de ușor, ci se obține rezolvând un întreg sistem de ecuații, acordând atenție egală fiecărei necunoscute pentru a se obține, cu un randament de 100%, un număr de prietenii solide, ce tinde de la 2 la 28. Unitatea este ingredientul cheie. Așadar, se iau 28 de capete necunoscute, dar speriate și tăcute la început. Un corp didactic de elită, din care se alege necunoscuta principală, o doamnă dirigintă, care să-i strunească și să-i adune pe boboci într-un determinant. Se presară un program de câte 6 ore pe zi împreună, teme, olimpiade, preocupări și interese comune, râsete și jocuri. Tradiția spune că amestecul se lasă la fiert timp de 4 ani, undeva la parterul corpului B, amfiteatrul. Se adaugă răbdare, perseverență și dorința de a-l descoperi pe celălalt de alături. Nu după mult timp se va putea vedea cu ochiul liber cum compoziția se omogenizează și aderă la un nucleu, mamă, mărind coeziunea moleculelor componente prin tot felul de legături covalente ionice. Când veți constata că a început să se închege, dați-o jos de pe foc. Vă veți da seama că au trecut cei 4 ani, iar amestecul trebuie răsturnat.
singură, apelăm pentru 2-3 clasuri să o fi corectat. Dar nu putem introduce atunci valori separate pentru matrici. Povestea noastră nu se încheie, așadar, ea doar își rescrie frumos începutul. Vă mulțumim, dragii noștri profesori, pentru că ne-ați ales, ne-ați fost alături, ne-ați iertat de fiecare dată și ne-ați ajutat să facem din cei 4 ani o perioadă pe care nu o vom uita niciodată.